și bine ați venit pe canalul meu, Stăninescu Beauty. Eu am mai postat până acum și o să mai postez dacă vă place. Eu pentru un final o să vă arăt jumate de astea și jumate de alea. Brujuri, nu contează, așa. Ia uitați, am așa unul de la Chinej, este 9 lei. Vi-l recomand și vouă, numai că eu i-am băgat niște roșii. Un gloss de la sora mea, mi l-a dat astăzi. Nu am foarte multe rujuri. Iar un de ăsta, de la Sinsei, 9,99 lei, în total 10 lei. Așa, o orză neagră de morți. Nu pomenesc morții, nu la nimeni. O de asta, roză. O de asta de băchea roză, ia uitați. Două rujuri așa, unul roz, unul mai strălucitor, dar mai este. O pensulă. Așa, pentru așa. Un strugurel de la Lidl. Un ruj roșu. Tot așa un ruj, dar numai că e în formă de radier și este 1,50 lei. Am crezut că e 50 de bani. Așa, o cremă de mâini, numai că nu știu dacă o mai folosesc, pentru că 21/2/2027 o mai folosesc. Încă un an, da, sau 2. O de asta, o palent de asta de machiat, mă scuzați, o de asta de făcut așa, tot, da, niște de astea. După aia o glindă, tot așa un ruj. O de asta o orză strălucitoare. Dacă nu mi încape tot ce vreau eu să fac, mai fac și eu după aia. O clamă roză cu roz cu alb. Una de asta este prechită, o să vă arăt. Un trandafir care pot să mi-l pun așa, vă scuzați, un rimel. Iar o de asta, o moață și un aparat de asta cu scoci. Nu pot să vi-l arăt, cred că acum. Dacă